Slăvit să fie Domnul! Avem bucurie în ziua aceasta și așa ca o mare, cum să spun, surpriză, nu ne-am gândit la așa ceva. Am fost măcar că cumnat cu Leon, dar foarte buni prieteni, tare de des ne sunăm și ne spunem unul la altul ce ne apasă, dacă avem probleme să ne rugăm. Și Domnul să fie lăudat. Aș vrea să încurajez să meargă înainte. Acum mai mult l-o suna că Dumnezeu să-i dea o putere îndoită și de câte ori va veni înainte Domnul să-i asculte Domnul rugăciunea. În vremea aceasta când este așa de multă nevoie, așa cum am fost impresionat, mă gândesc că David a fost mai tare impresionat. Aș vrea să cânt cântarea aceasta despre David, despre ungerea Domnului care a curs peste el. Măcar că nu a fost la această lucrare care a fost chemat Isai cu fiii lui, dar Dumnezeu a avut în vedere. Stau și mă gândesc la Samuel, care a fost un proroc atât de puternic. Dumnezeu îi spune, nu este acesta la care se uita el, nu este pe rând. Și ce s-a gândit el în timpul acela când Dumnezeu vorbea cu el? Dar în timpul acela mai întrebe, mai ai pe cineva? Și Isaia spune, da, mai este unul, lăudat să fie Domnul. Și îl cheamă pe David, frați și surori, știți lucrarea mai departe. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți, să ne dea, frați și surori, putere și ungerea Lui la toți în vremea aceasta să putem lupta. Amin. Trăia odată în Israel un om ce Domnul îl iubea, ce asculta de Dumnezeu, și Samuel el se numea. Dar într-o vreme când plângea, solie de sus a primit să-și umple cornul cu undele și se meargă la Betleem. Du-te, Samuele, du-te, Samuele, du-te, să ungi un împărat. Du-te, Samuele, du-te, Samuele, du-te, să ungi un împărat. În Betleem când a ajuns, profetul jertfa și-a vestit, și pe bătrâni și pe Isai, coi să-i copii el i-a poftit. Dar când cu toți s-au adunat, cu ochii Samuel privi pe cel mai ești cel mai înalt din toți ai lui Isai copii. Du-te, Samuele, du-te, Samuele, du-te, să ungi un împărat. Du-te, Samuele, du-te, Samuele, du-te, să ungi un împărat. Aceștia sunt toți fii tăi, pune întrebarea Samuel, și îndată el primi răspuns, că a mai rămas un tineret. Și după David au trimis să vină și el de la om, el ce mai tânăr dintre fii, să fie între frații săi. Unge, Samuele, unge, Samuele, unge pe David ca împărat. Unge, Samuele, unge, Samuele, unge pe David ca împărat.
Atunci un lucru minunat s-a petrecut și-a înțeles, când Domnul a zis lui Samuel să-l ungi, el este cel ales. Profetul îndată s-a sculat și unde lemn el a turnat, pe acel brăstar al lui Isai, cu ochi frumoși și păr bălat. Unge, Samuele, unge, Samuele, unge pe David ca împărat. Unge, Samuele, unge, Samuele, unge pe David ca împărat.